Majoritatea oamenilor cred că Nikola Tesla a fost un magician al electricității care a apărut de nicăieri în laboratorul lui Thomas Edison. Dar adevărul este mult mai straniu. Povestea lumii moderne nu începe într-un laborator sofisticat din New York, ci într-un parc public din Budapesta, cu un tânăr aflat la un pas de nebunie. Astăzi explorăm momentul exact în care s-a născut tehnologia care ne alimentează viețile și cum o singură viziune a învins legile fizicii de la acea vreme. În 1881, Nikola Tesla s-a mutat la Budapesta pentru a lucra în industria telegrafiei. Dar la scurt timp, corpul său a cedat sub presiunea muncii și a geniului său. Suferea de ceea ce medicii numeau pe atunci o boală nervoasă bizară. Simțurile lui erau amplificate la un nivel aproape insuportabil. Tesla scria în memoriile sale că putea auzi ticăitul unui ceas de la 3 camere distanță. Vibrația unei trăsuri care trecea pe stradă îi provoca dureri fizice atroce, iar lumina soarelui era ca o lamă de cuțit pentru ochii lui. De ce este important acest detaliu? Pentru că această stare de transă, de izolare senzorială forțată, i-a permis creierului său să facă ceva unic în istorie, să vizualizeze mecanisme cu o precizie fotografică absolută. Tesla nu desena pe hârtie, el nu avea nevoie de prototipuri fizice. El construia mașinăriile în minte, le lăsa să ruleze mental timp de săptămâni și verifica apoi care piese s-au uzat, fără să fie atins vreodată o șurubelniță. În acea perioadă, lumea științifică era blocată într-o fundătură numită curentul continuu. Imaginați-vă electricitatea ca pe un flux de apă care merge doar într-o singură direcție. Era sistemul promovat de Edison, dar avea o problemă uriașă. Nu putea fi trimis la distanțe mari. Aveai nevoie de o centrală electrică la fiecare kilometru distanță pentru a aprinde un simplu bec. Soluția teoretică era curentul alternativ. Dar nimeni nu știa cum să construiască un motor care să funcționeze cu el, fără să explodeze sau să producă scântei periculoase. Profesorul lui Tesla de la Universitatea din Graz îi spusese chiar în fața întregii clase: „Domnule Tesla, puteți face multe lucruri, dar nu veți construi niciodată un motor fără perii. Este o nebunie. E ca și cum ați vrea să creați o forță perpetuă.” Această negație a devenit însă combustibilul ambiției sale. Februarie 1882. O zi friguroasă, dar senină. Tesla se plimba în parcul Városliget din Budapesta împreună cu prietenul său, Antoni Szigeti. Apusul de soare era spectaculos, iar Tesla, un mare iubitor de poezie, a început să recite versuri din Faust de Goethe. Versurile vorbeau despre soarele care apune pentru a da viață în altă parte a lumii. În acea secundă, metafora soarelui s-a ciocnit cu problema motorului în mintea lui. Tesla s-a oprit brusc, încremenit. Prietenul lui s-a speriat, crezând că este un nou episod al bolii sale. Dar Tesla a văzut pur și simplu cum câmpul magnetic se învârte ca un vârtej invizibil în jurul motorului. S-a aplecat rapid și cu un băț găsit pe jos a început să deseneze febril în nisipul de pe alee diagrama câmpului magnetic rotativ. În acea clipă, în nisipul unei alei din Budapesta, a fost inventat secolul 20. Acea schiță nu a rămas mult timp în nisip. Tesla a plecat în America cu doar 4 cenți în buzunar, dar cu schița mentală a acestui motor. A urmat celebrul război al curenților împotriva lui Edison. A fost o bătălie a ego-urilor, a banilor și a viziunilor. În final, în 1896, prima mare hidrocentrală din lume, construită la cascada Niagara, a folosit exact principiul vizualizat de Tesla în parc. Brusc, un întreg oraș a fost luminat dintr-o singură sursă. Era începutul erei industriale în care trăim și astăzi. Povestea lui Tesla în Budapesta ne învață un lucru vital. Marile descoperiri nu sunt doar rezultatul calculelor reci, ci sunt rodul imaginației și al curajului de a refuza limitele impuse de alții. Astăzi, de fiecare dată când apeși un întrerupător sau când vezi o mașină electrică pe stradă, folosești o idee care a început cu un simplu băț în nisip și o poezie de Goethe. Voi ce credeți? Mai există astăzi genii care văd lumea diferit
Sau am devenit prea dependenți de tehnologia gata făcută pentru a mai observa momentele de inspirație? Lăsați un comentariu mai jos. Și dacă v-a plăcut această călătorie în mintea lui Tesla, nu uitați să vă abonați pentru mai multe povești despre oamenii care au desenat viitorul.